Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaj are Universul să îți transmită în acest moment pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi, pe neașteptate și ce o să te mire. Numărul 1, piatra albastră, numărul 2, piatra galbenă. Poți să asculti și ambele numere și apoi să-mi scrii în comentarii să-mi spui care este cea mai potrivită variantă pentru tine. De asemenea, poți să asculti un număr pentru o situație, un număr pentru o altă situație, un număr pentru tine, un număr pentru altcineva sau un număr pentru dragoste, un număr pentru carieră și bani. Hai să vedem. Numărul 1, piatra albastră, îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o citire pentru sufletul tău, găsești oricând pe noua aplicație Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem, dragii mei, ce trebuie să știți pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire în povestea asta. Ia să vedem. Numărul 1. Ok, a început citirea. Ok. Sunt aici niște minciuni ale cuiva, da? Uite, în legătură cu niște acte sau în legătură cu o relație. E ca și cum cineva îți spune, uite, vreau ceva serios, dar de fapt nu vrea. Pe de altă parte, văd aici pe cineva care, nu știu, are o problemă cu legea sau are o problemă în general cu ideea de a fi o persoană asumată, de a-și respecta promisiunile, de a-și respecta angajamentele, văd aici. Pentru tine, speranța, deci ai o speranță foarte mare aici. Unii puteți avea legătură cu zona străinătății sau, de asemenea, puteți să primiți o veste importantă de pe zona internetului. Da? Puteți să primiți o veste importantă, poate de la distanță. Da? Văd aici o persoană sensibilă, cultă, o persoană care are un mod special de a vedea viața. Hai să vedem numărul 1, ce e cu speranța asta aici, pe care o aveți voi. Ok. O surpriză pe care o ai, o surpriză și proces și judecată. Ei, uite, aici poate ai primit deja o veste surpriză în legătură cu un verdict, în legătură cu o veste pe care o aștepți, poate de la distanță, poate aștepți un răspuns din punct de vedere legal sau poate aștepți un răspuns la muncă. Cineva de la distanță vine și îți dă o veste, cum că s-a hotărât să facă un anumit lucru. Bun, pentru casa ta avem un inamic. Na, e cineva care fie pândește casa ta, fie este o rudă aici care stă după colț, parcă stă și pândește. Sau poate să fie un vecin sau cineva care, știu, e puțin gelos, invidios. Ia să vedem. Hopa. Niște piedici. Ia atenție tu ce personaje ai prin jur. Că e importantă și energia asta, știi, cu cine stai în casă sau cine ți este vecin, pentru că tu preiei de acolo, da? Pentru casa ta, cineva care are niște piedici ca să-ți vină în vizită sau cineva se gândește cum să facă să-ți vină în vizită. Poate ai pe cineva în casă care vrea să aducă pe cineva în vizită, să spun că, nu știu, ai un copil și vrea să-și aducă un prieten, o prietenă și nu știe cum să facă. Poate să fie și asta. E cineva care ar vrea aici să te revadă. În curând, bani. Ia uite, îți intră niște bani de undeva anume. Sau primești un răspuns pozitiv privind munca, privind un proiect, o veste pozitivă privind o bancă sau un teren. E ceva ce costă mult. Ia să vedem noi, în curând. O companie plăcută și intrigi între femei. Deci, în curând aici, uite, poți să ai o discuție puțin aprinsă, da, cu o persoană dragă ție. Poate aveți niște discuții în contradictoriu, referitoare la bani, poate referitoare la o investiție.
parcă e o persoană care ar vrea să-ți intre în viață, e o persoană nouă. În viitor, mesaje, deci niște mesaje pe care le primești, poate niște bani pe care îi primești sau o negociere aici care se poartă. Deci, cineva ți aduce un mesaj sau primești un e-mail, ceva. Ia să vedem ce-s cu veștile astea care vin. Numărul 1. Vești pentru realizarea dorințelor și o veste onorabilă. Deci tu aici aștepți o veste foarte mare și aceasta este pozitivă. Da? Aceasta este pozitivă. Ce nu știi tu, ochiul ăsta, deci nu știu, poate tu nu știi că ai o protecție foarte mare divină sau nu știi că cineva e cu ochii pe tine. Cineva te urmărește. Sau nu știi faptul că ceva continuă. O bucurie mare. E cineva care e cu ochii pe tine, e o persoană care mereu râde, glumește, zâmbește, e o persoană care are o bucurie mare în suflet. Sau... Ce e cu ochiul ăsta? Ce nu știi tu? Noutăți plăcute. Deci, cineva aici se pare că abia așteaptă să-ți dea niște noutăți plăcute. E cineva care te urmărește sau cineva care e cu ochii pe tine. Pentru că cineva te dorește, da? Și vrea să-ți dea o invitație, vrea să te invite undeva, să ieși în oraș sau vrea să te cunoască mai bine. Este o persoană cu suflet mare aici. Pe neașteptate, ceartă. Paul. Da? Poate e o discuție așa puțin în contradictoriu, nu-i neapărat acum să se întâmple nu știu ce chestie. Hai să vedem. Ceartă. Ce cu ceartă? Are legătură cu niște bani mulți, cu o moștenire, o sumă de bani și cineva care vrea să te revadă. Poate o persoană stabilă financiar care vrea să te revadă. Doar că e cineva care are parte de o pagubă aici, de o pierdere. Și ce o să te mire? Dragoste. Numărul 1, dragoste, nu știu, vă îndrăgostiți de cineva sau vă întâlniți aici cu o persoană foarte dragă inimii voastre. Poate e persoana asta care vă spionează aici, care e cu ochii pe voi. Sau primești niște vești bune, poate să fie. Ce o să te mire? O pagubă și o persoană vicleană. Aici o să te mire că te păgubești de o persoană vicleană sau că închizi o relație. Parcă, nu știu, îți arată divinitatea, universul, care e problema și atunci ieși din poveste. Da? Ieși din poveste. Ia hai să vedem cu oracolul ăsta. În primul rând vreau să văd aici ce nu știi tu, dar ce e cu persoana asta. Parcă e cineva care te admiră, se uită la tine. Este cineva de la distanță, cineva de la drum lung. Și văd o prietenie, internet. Prieteni, da? Deci, poate este o prietenă sau cineva drag ție care tot ar vrea să-ți scrie, care tot ar vrea să reluați legătura. Însă ce e interesant este că avem aici o relație deschisă, o nouă iubire, un bărbat matur, un bărbat mai tânăr și cineva, nu știu, o iubire veche sau o persoană pe care deja o știi. Nu știu, poate e cineva care vrea să facă cunoștință cu o persoană. Sau poate nu știi că cineva e în căutarea dragostei, e în căutarea iubirii. Avem comunicare, apeluri telefonice, mesaje online și o regină de gheață, da? Este o femeie dură, este o femeie asumată, matură. No. Pe neașteptate, ce-i cu cearta asta?
Are legătură cu cineva care e singur sau cineva căruia îi place libertatea. Avem un suflet geamăn, da? Ceva karmic. Pe neașteptate. Poate apare o rupere a unei relații sau o discuție privind o colaborare. Bani. Bani, noroc și un copil sau o persoană care se comportă ca un copil. Și ce o să te mire în toată povestea asta? Pentru că mi-a ieșit cartea dragostei, o pierdere, o pagubă și o persoană vicleană. Deci e ca și cum te păgubești de o persoană vicleană, o persoană mai puțin plăcută. Un bărbat matur, un bărbat asumat și o nouă iubire sau o persoană necunoscută. Cineva care trece printr-o schimbare aici. Poate e un prieten care ține la tine sincer și îți povestește că are parte de o pagubă, de o pierdere. Ia să mai vedem noi o carte, numărul 1. Pasiune, noroc, destin, așa a fost să fie și o alegere. Dar nu știu, poate cunoști o nouă persoană și poate deja încă ești cu cineva și atunci trebuie să alegi între persoanele astea. Da? Hai să vedem cum e pentru tine toată povestea asta. Cu boală, cu lacrimi și cu o bucurie de departe. Gelosie. Da, deci e posibil să fie o veste care inițial nu-ți place și care până la urmă văd eu aici că te duce la o schimbare. La o schimbare. Ia să vedem acest oracol ce zice. O schimbare, deci un ciclu care se închide, o perioadă care se închide, dar uite, din care tu ești foarte valoros, ești foarte valoroasă. Și avem dorința, atracție, sfârșit, nou început, pace, liniște, sarcină sau sănătate. Deci aici e ca și cum ceva se schimbă radical și lucrul ăsta o să te surprindă. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Sper din suflet să fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și nu uitați că dacă doriți o citire pentru sufletelul vostru, găsiți oricând pe noua aplicație Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Vă invit cu mare drag acolo, oricând aveți nevoie de o ghidare. Vă îmbrăcișez și vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra galbenă. Hai să vedem așadar pentru numărul 2 mesaje, ce trebuie să știi pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Să vedem. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Ok, faci un drum. Unde te duci sau îți vine cineva în vizită? Ai pus punct la ceva de curând, o colaborare, da? O problemă care a fost. Și uite, acum e ca și cum te concentrezi doar pe norocul tău, doar pe pasiunea ta, doar pe bucuria ta. Este un moment aici în care parcă negociezi mai mult lucrurile, da? Este un moment în care accepti o pierdere sau nu mai accepti să-ți pierzi energia chiar atât de ușor. Pentru tine un drum, uite, faci un drum undeva sau îți vine cineva în vizită. Poate este o perioadă în care faci multe drumuri sau conduci foarte mult. Hai să vedem ce-i cu drumul ăsta. Ești lăudat, onorat.
Poate intri în contact cu o persoană care se află la drum de tine. Adică în altă țară, în alt oraș și, uite, primești o veste bună, cineva te laudă. Sau poate să fie un drum către o întâlnire cu o persoană și aici, dacă e așa, răspunsul e pozitiv, poate primești o veste bună de la persoana iubită, mai ales dacă ai o relație la distanță sau dacă aveți de gând să vă întâlniți. Pentru cei singuri, aici poate să apară o veste bună. Pentru casa ta, o bucurie neașteptată, da? O vizită neașteptată, o veste foarte bună în legătură cu o deblocare. Este o persoană aici a căreia îi place să râdă, să glumească, mereu face surprize, mereu e pus pe șotii, mereu e pus pe tot felul de activități din astea. Un noroc. Sau ai aici o persoană care riscă mult. Și o surpriză mare. Deci pentru casa ta aici ai avut o surpriză extraordinar de mare. Cu ce are legătură surpriza asta? Iar, noroc mare. Măi, ce faceți aici? Numărul 2. Nu știu, deci dacă așteptați o veste în casă, în familie, e cu un noroc extraordinar de mare. Și e o persoană geloasă. În curând, dorință sau atracție, poate faci ceva ce îți place sau poate te vei simți atras de o persoană. Mai văd și pe cineva care visează la tine sau se simte atrasă de tine. Hai să vedem în curând. Numărul 2. Îți dorești să primești o veste care ține de acte, o veste care ține de un proces, de un verdict. Poate în curând iei decizia de a face doar ceea ce simți tu. Deci în curând văd aici, uite, o discuție cu o persoană plăcută. Este o persoană blândă, iubitoare, o persoană dragă sufletului tău. Da? E cineva care ia o hotărâre. Da? Poate este o hotărâre în dragoste pe care o iei. În viitor, fidelitate sau un prieten pe care îl întâlnești. În viitor, totuși, eu văd aici liniște, așezare, dar văd că aștepți ceva, fie ai ieșit recent dintr-o relație, fie e vorba despre faptul că ai avut parte de o schimbare, nu știu, ți-ai dat demisia sau ceva ce s-a închis, pentru că văd aici că în continuare vei sta, da, și vei sta liniștit cumva ca să-ți treacă durerea. Nu știu, da. Liniștea asta vine, uite, prin realizarea dorințelor și cu unie relație. Na, uite, poate să apară cineva pe neașteptate, prin intermediul unei rude, prin intermediul unei persoane dragi ție. Sau poate chiar o prietenie să se transforme în iubire. Posibil și asta. Poate semnezi un contract valoros, numărul 2. Ce nu știi tu, o văduvă sau o femeie matură, este cineva care a pierdut multe, a trecut prin multe în viața asta și care se pare că este aici în spatele tău. Hai să vedem. Ce e cu văduva asta? Bani mulți și o bucurie mare. Deci, poate tu nu știi aici că urmează să primești o veste bună privind o firmă, privind o instituție, privind o moștenire, poate să fie și asta. Da? Văd o persoană foarte bucuroasă, foarte liniștită, care cumva, nu știu, poate e un câștig mare de care încă nu știi, poate e ceva legat de zona străinătății. Pe neașteptate, preotul, deci pe neașteptate se poate întâmpla ceva la o zi mare, la o zi sfântă, sau pe neașteptate, mai văd aici clar că poți avea legătură cu un părinte sau cu o persoană pe care tu o respecti foarte mult. Poate este și ceva legat de un examen. Intrigi între femei și boală. Nu.
Nu știu, poate e o problemă aici, banală, de sănătate, la o zi sfântă, la o zi mare. Am dat piatra jos. Ce faceți aici, numărul 2? E o veste și despre un final. Ia să vedem noi aici, mai vreau o carte. Persoană importantă care are o problemă de sănătate. Da? Dar uite, e ca și cum după vestea asta aici care apare, tu reușești să ieși din niște piedici, din niște lucruri ciudate, că mie mi-apare tranziție, schimbare. E ca și cum universul ăsta, divinitatea te protejează până la un anumit punct. Și ce o să te mire? O supărare a cuiva sau o persoană foarte sensibilă. Hai să vedem ce e cu supărare. Numărul 2. Cineva care te vorbește de bine este o persoană matură, în special un bărbat, este o persoană asumată, sigură pe ea. Poate o discuție pe care o ai cu cineva și care te ajută. Ce o să te mire? Noutăți la drum lung. Poate niște vești pe care le primești de la cineva din familie care e la drum de tine. Nu? Hai să vedem, vreau să clarificăm puțin aici ce nu știi tu. O întâlnire, o cină romantică, într-un termen scurt. Nu știu, poate e cineva care vrea să te întâlnească. Oricum o să afli despre lucrurile astea. Ceva ce se termină rapid sau cineva care, sau o problemă pe care o ai și care se termină rapid. O moștenire poate să apară. Dar poate are legătură și cu munca și uite, e ceva legat de o călătorie îndepărtată, o vacanță, un bărbat, o companie străină, ceva este aici, numărul 2. Și e o veste mare. Hai să vedem pe neașteptații ce cu problema asta. Carieră, succes, iubire din trecut și muncă, un coleg. Poate e un coleg de la muncă, da, care are o problemă? Sau o iubire pe care ai avut-o tu pe la muncă e posibil să se întoarcă sau să afli despre o problemă pe care un fost coleg o are sau cineva, nu știu, cu care ai colaborat. Pentru alții puteți să auziți și de ruperea unui contract, ruperea unei colaborări. Control, deci cineva care vrea să controleze tot. Sau este o persoană care a manipulat. Și ce o să te mire? Bani, noroc, iubire și o conexiune sinceră. Ia uite ce interesant. Aoleu. Un rege de gheață, un șef, un antreprenor, este o persoană detașată, sigură pe ea, dar cineva, uite, o să te mire niște discuții pe care le vei avea cu această persoană. Și hai să vedem și acest oracol ce spune. O persoană înțeleaptă, cineva căruia îi place să dețină controlul, dar văd aici și o schimbare. Aici ce o să te mire cineva care spune că vrea să fiți prieteni sau vrea să colaborați.
Sunt și niște vești bune aici care apar de la o persoană inteligentă, iarăși, văd aici, și are legătură și cu un drum, cu o călătorie. Un ciclu care se închide și se deschide altul. Deci tu aici clar primești un mesaj surpriză. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Sper din suflet să fie de folos informațiile, vă îmbrățișez cu drag. Dacă vreți o analiză cu mai multe detalii sau dacă vreți o analiză pentru sufletelul vostru, găsiți oricând pe noua aplicație Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Vă invit cu mare drag acolo, oricând aveți nevoie de o ghidare. Vă îmbrățișez și să ne revedem cu bine și data viitoare. O zi sau o seară cât mai frumoasă vă doresc!